Fero, iubim apa. Doamnelor și domnilor, bine v-am găsit la o nouă ediție a emisiunii Cine ești tu? Invitatul meu de astăzi a spus la un moment dat o replică pe care o repetă de mai multe ori și poate fi un citat motivațional pentru oricare dintre noi. Singurul tău adversar ești tu, luptă să te autodepășești. Adrian Petre este invitatul meu de astăzi, jandarm, om, sportiv, cu diferite funcții, fondator al unei asociații sportive și vicepreședinte al Asociației Județene de Judo. Bine te-am găsit, mulțumim că ai acceptat invitația. Să rămână și mulțumesc frumos pentru invitație. Spune-ne, cum a venit acel citat, dacă tot am început cu el? Știu că te-am auzit de mai multe ori spunându-l că tu nu încerci să te autodepășești mereu și că tu ești singurul tău adversar, nu? Da, singurul adversar, pentru că dacă nu pleacă totul din interior și nu îți dorești puțin mai mult de la tine, indiferent pe ce domeniu mergi, nu ai cum să progresezi. Și atunci, în primul rând, voință, determinare și un mediu ambiant plăcut ca să te facă să ajungi acolo unde îți dorești. Asta indiferent de domeniu. Eu așa am procedat. Plecat de jos, absolut de jos, și am început să construiesc în mine câte ceva. Și acel ceva m-a consolidat, indiferent pe ce latură plec, profesional, sport, hobby, familie, toate duc ceva acolo și te fac mai puternic. Și se leagă, totul se leagă. Să le spunem telespectatorilor noștri că Adrian Petre este angajat al Inspectoratului Județean de Jandarmi Cluj, este deținătorul mai multor trofee naționale și internaționale în competiții sportive, a doborât chiar și un record mondial de făcut flotări pe podul Palmei în 2013, se întâmpla asta, nu? Prima performanță sportivă națională a fost în 2013, urmând în 2014 să-mi duc corpul acolo unde nu credeam că, nu ajunseseră nimeni până acum, în momentul de față, să depășească o performanță mondială la flotări. Tu ai reușit? Am reușit. Au fost mai mulți factori de care am depins să ajung până acolo. Pregătire fizică, psihică, toate au dus până la am autodepăși și a arăta celor din jur că se poate. Sunt un simplu om și m-am pregătit din punct de vedere fizic, dar mai ales psihic, să încerc să dobor un record mondial la flotări. L-am făcut într-un spațiu public, am reușit, să omologhez la o altă asociație la nivel internațional, pentru că cea mai renumită, nici nu vreau să-i pronunț numele, ne cer nouă foarte mulți bani și dacă i-aș avea, nu i-aș investi în așa ceva și încerca să fac altceva cu ei. Dar, mă rog, rămâne în spatele meu performanța sportivă. Și dincolo de profesia ta, dincolo de activitățile sportive pe care le faci, ești și un familist convins, ești tatăl unui băiețel de 11 ani care îți calcă pe urme, nu? Îmi calcă pe urme. Eu la vârsta lui, de-abia atunci m-am apucat de judo. Acum noi suntem părinții moderni, încercăm de mii să îl angrenăm în activități sportive. De la 5 ani face mișcare, oricum el face mișcare de când s-a născut pentru că este hiperactiv, dar am încercat să-l ducem într-un cadru organizat și să facă totul pe etape și progresiv. L-am dus la înot și l-am dus la judo, sportul care mi-a fost mie cel mai aproape de mine. Nu pot să spun că i-am impus ceva, este exclus lucrul acesta. Dacă Andrei vroia să cânte la chitară și aș fi văzut care abilități în sensul acela, l-ai fi încurajat să meargă pe partea L-aș fi încurajat, l-aș fi stimulat și aș fi făcut orice să poată progresa. Atunci m-aș fi pus pe scaun cu soția mea, cu Nico, și aș fi ascultat ce cântă el. Dar
energia pe care o are și sportul acesta pe care l-am îndrumat eu, pentru care l-am îndrumat eu, judo a luat-o de jos, are câteva performanțe, nu vreau să scot în evidență performanțele lui, vreau doar să spun că are rezultate, ceea ce îl face pe el să continue și să-i dea încredere că acesta este drumul pe care poți să reușești sau încerci să reușești. Pe mine mă interesează în momentul de față cât de mult face el sport. Nu să postez pe o rețea de socializare și să adun cât mai multe like-uri după o performanță sportivă. Să încerc să-l păstrez în kimonou sau să facă orice alt sport, dar într-un cadru organizat. Și dacă corpul lui îi permite să facă performanță, atunci o cu atât mai bine. O să-l încurajez să facă performanță. Pentru că ai amintit și de soția ta, Nicoleta, îmi amintesc că atunci când ai doborât primul record mondial, era foarte aproape de ring și cred că mai aveai câteva flotări până să depășești recordul mondial, iar ea era extrem de emoționată, cred că se ruga în gând să mai reziști. Cum gestionează acum emoțiile a doi sportivi din casă? Pentru că acum, dincolo de a te susține pe tine în competițiile sportive, trebuie să-și susțină și fiul. Da. Nicoleta nu a făcut sport niciodată. Eu am implicat-o în domeniul acesta cu ceea ce fac eu. M-a cunoscut ca sportiv. S-a adaptat, dar acum că face și Andrei, este mult mai implicată. Este o familie a judoului clujean, sunt mai mulți părinți care se întâlnesc, merg la competiții, copiii noștri fac judo, socializează, ceea ce este foarte important și în afara, sălii de sport. S-au născut prietenii acolo, atât la nivelul părinților care au copii și fac judo, cât și al copiilor. Da. Și așa este foarte bine, primul rând că progresezi tu ca om. Cunoști oameni noi, înveți lucruri noi, înveți un domeniu sau un sport nou, încerci să-l cunoști. Sunt chestii frumoase și te face să vii acasă sau la jobul tău cu altă energie și cu un alt tonus. Și eu cred că este important să ieși din zona ta de confort și să faci și altceva, să te implici în altceva, în ceva nou, necunoscut și să încerci să progresezi acolo. Ea are un aport foarte mare. În primul rând că mă susține pe mine, acum și Andrei este mai mare și el înseamnă miroase, ca să zic așa, sau îi place mirosul rezultatului bun. Are câteva performanțe și el la nivel național, are câteva medalii deja. Avem un panou acasă unde îmi pun medaliile. Aveți și un perete întreg de medalii, cum ar veni? Să-i spun un panou. Eu la vârsta lui nu am făcut. Eu în clasa a treia m-am apucat de judo. Ei sunt altă generație în momentul de față. Informațiile mult mai repede le asimilează. Tot ceea ce se întâmplă în jurul lor merg către performanță și încercăm să insuflăm acest lucru. Sunt copii frumoși, copii curați, copii care pot face ceva pentru noi, pentru societatea noastră. Sperăm să-i îndrumăm bine și să crească în spiritul acesta. Ai spus la un moment dat și eu sunt curioasă, așa că o să te întreb, cum ți-ai cunoscut soția? Spuneai că ea nu a făcut niciodată sport, dar te-a cunoscut ca sportiv. Cum v-ați cunoscut? Da. Îmi satisfăcea stagiul militar în Făgăraș și într-o permisie am venit în Cluj la un coleg de cameră unde am cunoscut-o pe Nico. Așa a fost. A fost dragoste la prima vedere? A fost o chimie. A fost dragoste la prima vedere. Ne-am plăcut foarte mult atunci, nu știam cum o să putem distanța între noi. Eu m-am născut pe Valea Prahovei, sport și facultate am făcut la București, iar Nico este din Cluj. Clujeancă. Dar le-am luat pas cu pas pe fiecare și ne-am dat seama că este ceva foarte serios și am construit amândoi în sensul acesta
Nu am încercat să ne mutăm la București după ce ne-am căsătorit, dar lucrurile la clubul Rapid nu au mers așa cum ne-am dorit, așa că am venit la Cluj amândoi. Asta era următoarea mea întrebare, cum ai ajuns de pe Valea Prahovei în Cluj, dar cred că mi-ai dat răspunsul, dragostea te-a adus aici. Dragostea, m-am simțit și mă simt foarte bine. Este o zona mea de confort, indiferent ce fac, chiar dacă îmi este greu sau nu îmi este greu ceea ce fac, mă simt foarte bine și simt că pot promova și pot progresa aici, indiferent ceea ce fac. Și în primul rând mă simt sufletește foarte bine, mă regăsesc aici. La început părinților nu le-a fost ușor, pentru că eu îi ajutam la foarte multe treburi casnice, ca să zic așa. De la București la Ploiești ajungeam imediat. Deodată m-am rupt de ei și am revenit aici. Mă duc doar de 2, 3, 4 ori pe an să îi văd. Dar atât timp cât ei văd că eu sunt foarte bine și mă simt foarte bine și cu tot ceea ce pot eu încerc să-i ajut și pe ei și văd că sunt mulțumiți de ceea ce am realizat eu, este bine, este bine. Ai început să faci sport, să practici judo în clasa 3-a, adică aveai 10-11 ani. Da. Cum ai ajuns? E ceva trăsătură de familie sau cum ai ajuns să faci judo? Nu. Și eu, ca și Andrei, am fost o fire foarte activă. Un unchi de-al meu, frate geamăn cu mama mea, a luat inițiativa spunându-le părinților mei că vrea să mă dea la judo. Să te gândești că mergeam vreo aproape 3 km pe jos, până la primul club, după orele de școală, doar în zilele de marți și de joi. Și așa a început totul. Kimono-ul mi l-a cumpărat tot unchiul meu după aproximativ un an de zile. Deci timp de un an de zile am făcut mișcare judo în training, fără adversar. Foarte greu. Dacă copiii din ziua de azi, dacă nu le dai kimono după 2 săptămâni, cred că asta nu contează sportul care îl fac. Se plictisesc. Sunt altă generație. Atunci lucrurile așa au mers. Mi-a plăcut. Eram foarte micuț de statură, firav, aveam 25 de kilograme, 26 de kilograme, 5 a fost prima mea categorie la judo în clasa a treia. Eram foarte mic, dar foarte aspru și am încercat și am reușit să progresez. Nu cum mi-aș fi dorit eu, nu cu performanțe naționale, la cupe, locul 7 la naționale, dar nu m-am lăsat. Și din clasa a treia până în clasa a opta, așa am progresat în judo, acolo la mine, la clubul ce m-am născut în Boldesc-Căieni. Părinții mei stau în comuna Lipănești, în județul Prahova. Și până în clasa a opta, acolo am făcut judo. Urmând după aceea să dau examen la București, în cadrul liceului industrial tehnic numărul 1, și mutându-mă și cu școala și cu sportul la clubul Rapid București. Cum au reacționat părinții când au văzut că mergi pe partea aceasta a sportului? Nu știu, ei ce-și doreau pentru tine? Totdeauna ce-și doreau să fii? Nu știu, mulți părinți visează ca fiilor să fie medici, ingineri, știu eu, cadre didactice, doctori, medici. Părinții mei m-au susținut foarte mult. În primul rând, și eu și sora mea am primit acei și simțim acei 7 ani de acasă, urmați de școală. Deci școala era pe primul plan. Și eu, în momentul de față, la fel îi spun lui Andrei, școala este pe primul plan, sportul este un bonus, completează studiile și te pot face mai puternic în viață către ceea ce vrei să faci tu. Fără școală nu reușești nimic. Să-ți dau un exemplu, dacă intri în profesional și nu ai performanțe, să fii campion olimpic, să poți spune că din acea rentă viageră îți asigură tot restul vieții. Dar și atunci, după ce te lași de sport, trebuie să intri în profesional. Fără școală nu poți progresa. De un anumit nivel de performanță, îți trebuie școală, îți trebuie să te dezvolți.
Școala te ajută foarte mult. Acesta este și motivul pentru care tu ești acum student în primul an. Mai ai timp și de facultate? Să ne spui la ce facultate ești acum și cum ai luat decizia la 40 de ani să, să intri iar pe băncile școlii. Eu am făcut Politehnica, nu am profesat în domeniul respectiv. Deci ai vrut să devii inginer, cum ar veni? Am vrut să devin. Părinții atunci își pun amprenta asupra ceea ce faci și m-au convins că după un liceu de transporturi să urmez același profil. Să mergi pe aceeași cale profesională, cum ar veni. Da. Nu m-am regăsit, chiar dacă am terminat facultatea, nu m-am regăsit și nici nu am profesat în domeniul respectiv, mutându-mă la Cluj. Și am luat-o iar de la zero. În 2006 am fost încadrat ca subofițer operativ în cadrul Inspectoratului de Jandarmerie de Județean Cluj. Și acum, da, acum îmi trăiesc o poveste care de mult am vrut să o trăiesc, dar nu am avut acel impuls. Nu am întâlnit acea persoană care să-mi zică da, îți dau informațiile respective și eu te conving că poți să faci față la zi. Deci la zi, pentru că îmi doresc să învăț, să rămân cu ceva de acolo și să aplic în profesional. Nu știu când, dar sunt ferm convins că toată experiența care o am aici, tot ceea ce acumulez, o voi transforma în nu știu când, la un moment dat. Ai ales o facultate cu profil sportiv și cine a fost persoana care ți-a dat acel impuls să mergi și să urmezi, iată, într-o perioadă în care ai și un job full-time, ești și părinte full-time, ai și activități extra serviciu și extra familie și totuși te duci la facultate la zi. Da. Am făcut un antrenament, pot să vă spun, nu prea am povestit lucrul acesta. De asta se numește emisiunea noastră Cine ești tu, ca să ne spui și lucruri în premieră. Da. Am fost chemat să fac un antrenament cu echipa de handbal a universității, care anul trecut era în Liga a doua. Și am făcut un antrenament de condiționare fizică chiar în sala Horia de Mian. După acel antrenament, președintele onorific era domnul profesor de handbal Alexandru German. Atunci, ne-am întâlnit, le-a plăcut foarte mult tot ceea ce au făcut băieții la antrenamentul respectiv cu propriul corp, o mișcare cu propriul corp, am făcut și eu. Și probabil m-am prezentat cine sunt, din ce domeniu sunt și ce performanțe am și am făcut un antrenament și le-am explicat cam tot ce am făcut acolo, pentru ce este bun. Ne-am împrietenit și dânsul m-a convins să fac această facultate. Mi-a dat impulsul respectiv de care aveam nevoie și m-a îndrumat să intru și la zi. Eu lucrând într-un program în ture la Curtea de Apel, unde sunt în momentul de față. Dar cu sprijinul colegilor, pe care le mulțumesc, al șefilor care mă înțeleg. Că mai faceți schimburi de ture ca tu să poți să ajungi la cursuri și la seminarii și la examene acum, nu? Da, da, da. Îmi acceptă, le mulțumesc pe această cale. Să revenim la domnul profesor. M-a stimulat, mi-a dat acel impuls, mi-a spus că eu pot face față la zi și uite că a trecut un semestru. Eu zic că sunt în partea din față a grupului, sunt la sport performanță motrică, iar acum, mâine, se termină semestrul 2 și uite așa, mergem mai departe. Și spune-ne că ai și bursă. Nu pot să spun că am bursă. Nu am bursă. Am reușit în urma mediilor să mă clasez între primii sportivi și acesta este regulamentul facultății. Mă ajută să mi-o plătesc, ca să zic. Pentru că am mai făcut la stat o altă facultate și nu pot. Mă bucur, am doi arbitri de fotbal de la care am foarte multe de învățat. Unii dintre noi au făcut basket, rugby, atletism.
Fiecare vine dintr-un domeniu și ne completăm. Acum că eu sunt mai în vârstă decât ei, sau unii dintre ei ar putea să fie și copii, da? Îi stimulez prin tot ceea ce fac eu și mă duc la nivelul lor sau ei vin la nivelul meu. Că eu pot să spun că am niște calități motrice și mă dezvolt niște priceperi și deprinderi motrice și îi stimulez în tot ceea ce fac. Vorbesc cu ei, adun grupul, încerc să păstrez unitatea respectivă. Avem materii care sunt grele, discutăm, ne întâlnim, povestim și îmi place. Cu alte cuvinte, ești un student model, nu? Nu sunt model, încerc să fiu mai bun. Cum reușești totuși să te ții și de această carieră militară? O carieră militară nu e ușoară. Ai luat-o pe calea sportului, adică ai investit foarte mult în cariera ta sportivă și totuși ai rămas în continuare și jandarm. Cât de mult te-a ajutat mediul în care profesezi să, nu știu, poate să-ți aducă vizibilitate pe plan sportiv sau în rândul opiniei publice? Da, eu de la început, de când am început să fac performanță, nu am avut așteptări și nici în momentul față nu am așteptări din partea lor. Tot ceea ce fac, fac pentru a progresa eu. Automat le aduc o imagine pozitivă, aduc o imagine pozitivă instituției, respect tot ceea ce se întâmplă acolo și acord o maximă seriozitate și responsabilitate serviciului pe care îl am. Îmi exercit atribuțiunile așa cum trebuie, nu se amestecă una cu cealaltă, ceea ce fac eu în timpul liber cu serviciul meu. Turele, programul se întâmplă la serviciu absolut. Ești doar jandarm? Sigur în că ring, da. Ești sportiv? Da, sunt sportiv. Ne ajutăm reciproc. Acum sunt sincer și recunosc, imaginea sau titulatura de jandarm, judoka, mi-a adus o mult mai mare vizibilitate din exterior sau interesul a fost mult mai mare la televizor când am făcut recorduri de flotări, un jandarm judoka din Cluj-Napoca, decât dacă ai spune sportivul Petre Adrian. Sunt plăcut, agreat și respectat de către colegi, la fel și eu îi respect pe toți care sunt acolo, le mulțumesc pentru că mă susțin în ceea ce fac și asta m-a ajutat să progresez și eu ca om și profesional. Cum de nu faci parte din trupele de intervenție ale jandarmeriei? Pentru că mă gândesc că acolo e nevoie de sportivi, nu? De oameni cu forță și nu doar cu forță, cu disciplină, disciplină pe care tu o ai și din mediul sportiv. Nu pot dezvolta mai mult acest subiect. Pot doar să spun că mai mulți inspectori șefi care au fost la Cluj au vrut și au încercat să mă direcționeze către acea structură. Mă simt foarte bine la curtea de apel, pot să fac în timpul liber sport, pot să ajut cu imagine instituția în care lucrez, sunt și arbitru național, sunt familist convins, cum ai zis, și pot să fac antrenamente pentru a putea evolua eu. Dacă aveam 20 de ani, cred că eram acum unde ai spus tu, dar am 41. Și încă faci sport de performanță. Și încă fac sport și nu știu ziua de mâine unde te aduce, că până la urmă, dacă o să fie nevoie, probabil că ordinele se execută, nu se discută, nu? Da. Dar m-au înțeles, mă înțeleg în momentul de față, sunt la curtea de apel și mă simt foarte bine acolo. Am dat un examen acum câțiva ani de zile pentru postul respectiv și lucrurile sunt ok. Sunt copii tineri în structura de intervenție, sunt copii care pot promova, pot învăța. Am o relație foarte bună cu cei de acolo, deoarece vin în cadrul evenimentelor mele și încerc să-i promovez. Prin intervențiile, prin demonstrațiile pe care le fac, avem o relație foarte bună, dar în momentul de față
mă regăsesc și îmi este bine și încerc să-mi fac treaba foarte bine la curtea de apel. La vârsta la care alți sportivi deja se retrag din activitate, 35, 37, către 40 de ani, ție ți-a încolțit în minte ideea unui record mondial pe care ai vrut să-l dobori și tu încă ai continuat și atunci, continui și acum să mergi la competiții internaționale, ai fost în Statele Unite, ai fost în Rusia, urmează, îmi spuneai chiar înainte de începutul emisiunii, că în toamnă vei pleca în Mexic. În Mexic, da. Cum reușești sau de unde ți-a venit, ca să o luăm pe rând, de unde ți-a venit ideea sau de ce ai vrut să dobori acel record mondial de a face flotări? Prima etapă a fost doborârea unei performanțe naționale. Eu, având în spate performanțe în judo, m-am automotivat și am încercat să mă regăsesc și să intru efectiv în necunoscut, asumându-mi responsabilitatea. Cum spun necunoscut? Psihicul, mintea, fizicul nu le-a mai dus niciodată la un asemenea efort și la un asemenea prag. Este un prag, poate sunt pe rețelele de socializare sau filmulețe pe YouTube cu sportivi care fac mult mai multe. În momentul când îți asumi și ieși într-un spațiu public și încerci să faci ceva, deja corpul tău și altă stare o ai în momentul când îi arăți unei persoane ce vrei să faci. Dar aminte când sunt zeci, sute de persoane în jurul tău. Da. Și mi-am asumat un lucru enorm de greu. Încă o dată vreau să punctez acest lucru. Mintea și corpul nu au fost niciodată acolo și eu nu știam, neavând în spate o asemenea performanță ca să mă poată opri, să mă poată echilibra. Putea să întâmple orice cu mine atunci. Pentru că o competiție de judo nu se seamănă cu o performanță, cu un efort fizic la flotări, care se termină cu o performanță. Și atunci m-a ajutat și performanțele din judo și m-am automotivat și cel mai important lucru este, ok, nu știi cum vei reacționa acolo, dar tu vrei să faci performanță. Deci lucrurile se dublează, se triplează. Și chiar și în acest fel, eu, în acel spațiu public, am făcut cea mai slabă prestație a mea. Așa ai simțit tu? Nu, am depășit recordul cu 4 repetări. Pe când în antrenamentele mele am avut 38 de antrenamente scrise, alimentație, prag de efort, tot cum m-am simțit, ca să îmi simt corpul și să știu ce să-i dau și unde să-i dau să pot evolua. Aș putea scrie, cred că, o revistă despre aceste flotări. Nu este doar un simplu push-up. Este respirație, concentrare, motivare, să-ți simți corpul, ce să-i dai acolo, în momentul respectiv. Pentru că fiecare reacționăm într-un fel. Unul are spatele mai puternic, altul picioarele, altul brațele, dar psihicul a fost și cel care m-a ajutat. Din punct de vedere fizic, am cedat în a doua parte a prestației mele, dar acele aproximativ 300 de persoane care au fost, m-au încurajat frenetic și fără să știu, în ultimele 5 secunde am făcut 4 repetări. Acele 4 repetări au dus la performanța mea. Au fost rugăciunile soției și ale fiului tău, care cred că acolo te-au văzut de... Toate astele au fost acolo și am vrut să demonstrez cuiva, să arăt că se poate. Nu am făcut publică ceea ce vreau să fac, decât în momentul în care am anunțat evenimentul. M-am încurajat de oameni foarte puternici în jurul meu, care mi-au dat picătură cu picătură de energie. Pentru mine este foarte important să-mi aleg ambianța și anturajul care mă face să progresez. Pentru că dacă aș fi povestit înainte să fac recordul unei persoane de pe stradă ceea ce vreau să fac, primul lucru care ar fi fost... Ți-ar fi zis că ești nebun. Da. Dar nu îl condamn, pentru că fără o nebunie nu se poate. Nu poți să faci fără o nebunie. O nebunie frumoasă care a dus la acea performanță. Și după acea performanță, cel mai important lucru,
ce faci cu acea performanță? O lași acolo? Mi-a fost omologată de către o asociație din India, Assist Guinness Book. Am primit un trofeu acolo, foarte frumos. Au fost costuri. Pe care le-ai suportat tu? Pe care le-am suportat, dar trecem peste acest lucru. Și m-am gândit, ce voi face în continuare? Că lumea, nu că mă va uita pe mine, că nu va eu, uita acel eveniment. Nu eram important eu ca persoană, Petre Adrian. Și faptul că un sportiv care vine dintr-un alt sport, important acest lucru, vine dintr-un alt sport, a putut să facă ceva. Și eu revenind înapoi în zona mea de confort, judo. Și ai pus bazele ulterior, ai pus bazele asociației Poți fi și tu campion. Da. Asociație, prin intermediul sau cu această asociație, organizezi mai multe evenimente și încerci să conștientizezi importanța sportului, atât pentru copii cât și pentru adulți. Până la urmă, cred că sportul e important la orice vârstă. Sau da. Cum ne explici tu? Există o vârstă când ar trebui să ne lăsăm de sport? Sau? Nu există vârstă. Poți fi și tu campion. De ce și cum mi-a venit mie această idee? Poți să faci astăzi puțin mai mult decât ai făcut ieri. Dar poți fi și tu campion nu înseamnă doar sport. Pentru că asta înseamnă să minimalizezi acest proiect. Înseamnă orice faci tu. Orice pe care simți că poți, orice lucru în care simți că poți progresa. Poți să faci astăzi mai mult decât ai făcut ieri. Și acum să o luăm către sport. Suntem părinți, avem responsabilități și nu ne dăm seama că acești copii, când sunt mici, noi decidem pentru ei foarte multe lucruri. Fără să-i întrebăm. Fără să-i întrebăm și foarte mult lucruri ținând cont că nu dorim să ieșim din zona aia de confort, ci le dăm doar ce vrem noi de acolo, fără să știm ce să putem face ca să poată progresa și să-l vedem, într-adevăr, ca niște abilități acel copil. Să dau un exemplu, sunt părinți care dau telefonul sau tableta copilului care se joacă în casă doar pentru a sta comod în fața televizorului, fără să ia decizia să iasă din casă cu acel copil și să-l vadă care primele abilități. Poate merge cu el într-un parc. Și să vadă foarte că multe aparate. Se poate cățăra. Și acolo să poată vede că are niște calități motrice cu care ne naște în fiecare. Bun. Pasul următor este să vrei, să dorești să poată progresa într-un cadru organizat. Acum fiecare își alege în funcție de distanța de casă, în funcție de... Dar până nu contează ce. Contează să iei, faci ceva. Să-ți dorești să faci acest lucru. Să-l vezi pe acel copil. Deci îți asumi o responsabilitate. Și copilul tău depinde de tine. Ai ținut vreodată acest discurs în deschiderea vreunui eveniment pe care l-ai organizat cu asociația sportivă? Da. Ai avut vreo reacție din partea părinților, indiferent că sunt din categoria celor care preferă să dea gadgeturile copiilor sau din categoria celor care își implică copiii în diverse activități? Eu acest lucru povestesc tuturor. Tuturor. Toți recunosc. Și pot să-ți dau exemple concrete. Nu am terminat ideea care am dezvoltat-o. Duci copilul într-o sală de sport. Acolo sunt copii care performează, au un alt nivel de pregătire și acei copii devin modele, mici modele, pentru cei începători care intră în sală. Cum este Andrei, băiețul meu, are centura portocalie. Cei care vin noi în sală și urmează socializare, integrare în colectivitate, că sunt niște etape pe care trebuie să le parcurgi. Văd la un moment dat și copii care au performanțe în domeniul respectiv și în tipul respectiv de efort. Și acei copii sunt modele, mici modele, dorindu-și și ei să ajungă să facă acel lucru. Dacă acei copii sunt pro-sport, vezi cum etapă cu etapă cum ajungi. Și asta este proiectul meu. Poți fi și tu campion. Poți să faci azi puțin mai mult decât ai făcut ieri, dar să plece de la tine. Să poți să faci lucrul acesta. Și eu ți-am spus acum un exemplu legat de sport. Dar se poate... În orice domeniu. Și să revenim
trebuie să recunoaștem că atunci copiii când sunt mici depinde de ceea ce facem noi. Și sunt copii, sunt foarte mulți copii care nu ies din zona de confort a părinților, chiar dacă au calități, și se pierd. Și nu poți să vorbi despre performanță sportivă, modele, performanță sportive, sportiv, carieră. Spui numai că poate ieși afară și poate socializa, poate comunica, se poate dezvolta el, ca copil. Dar noi îi dăm tot ceea ce, nu tot ceea ce credem noi că este mai bine pentru el. Adevăr, serviciul în ziua de astăzi, programul, stresul, acumularea oboselii este alta, dar depinde de noi. Vreau să te rog dacă ai putea să faci o recomandare, ca să nu-i spunem sfat, că sfaturile se dau când sunt cerute, dar pentru că tu ai o anumită experiență sportivă, pentru că ai deja o autodisciplină, cum i-ai recomanda unui tânăr să se apuce sau să iasă din zona de confort, din casă, și să meargă la 30 de minute de alergare ușoară, în condițiile în care poate a lucrat în ziua respectivă 9, 10, 11 ore, este obosit, surmenat și tot ce își poate dori în momentul acela este să stea pe o canapea. Care ar fi argumentul pe care îl ai aduce să se ridice de pe canapea aia și să meargă la 30 de minute de mișcare? Înțelegi ce vrei să zici tu. Contează foarte mult obiectivele pe care le ai. Nu poți să-l forțezi. Nu e vorba de forțare, da, doar de o, nu știu, pleacă, să-i zicem, încurajare. Totul pleacă din interior. Sunt momente când și pentru mine timpul este foarte limitat și atunci 30 de minute pe care mi le aloc sunt în dormitor sau în camera mare unde am un mic tatami. Te începi cu un stretching și cu propriul corp, să faci mișcare cu propriul corp, nu cred că nu există timp pentru așa ceva, doar dacă nu vrei. Și lucrurile evoluează în momentul în care simți că corpul capătă o mobilitate, în momentul în care simți că tot ceea ce faci în casă, chiar dacă se poate ajunge și până la exerciții mai complicate, corpul tău evoluează, atunci ești mulțumit de tine și prinzi încredere să mergi într-o sală de sport. Dar totul pleacă de la tine. Tu pleacă să-ți dorești tu. Și eu am zile din acestea în care mă simt foarte obosit, dar obiectivele mele care sunt? Vreau să fac lucrul acesta, vreau să mă mențin chiar dacă nu am competiție sportivă. Vreau să. În momentul în care ne motivăm să ieșim din casă, într-o sală de sport, acolo sunt antrenori abilitați care ne preiau și ne face să progresăm. Totul pleacă de la noi. Să simți tu că vrei să faci acel lucru. Și nu există să nu acorzi timpului, să nu acorzi corpului tău într-o zi 30 de minute. Doar dacă nu vrei. Indiferent de ora la care sunt cele 30 de minute. Indiferent de ora. Acum, într-adevăr, nu cred că acel efort fizic îl faci la un nivel atât de intens încât îți trebuie o odihnă atât de mare după ca să poți dormi după aceea. Da. În ceea ce te privește, trece vreo zi în care să nu faci sport? Da. Da, trece. Acum nu mai am 20 de ani, văd lucrurile altfel. Trec printr-o accidentare, corpul meu se recuperează mult mai greu, să-mi pun obiective întâi să fiu sănătos și după aceea să fac performanță, să pot să fac performanță. La 20 de ani, cum ziceai? La 20 de ani, orice se poate. Despre ce fel de accidentare e vorba? Ce ai pățit? Da, am epicondilită la cotul stâng, trece foarte greu, am probleme și cu spatele, dar acum urmez un program de recuperare, domnul Claudiu Man, sunt sub supravegherea dânsului și încerc să duc corpul. Eu m-am antrenat la un grad de dificultate foarte ridicat. Și atunci ai forțat. Și atunci totul s-a forțat. Totul s-a forțat. În momentul de față încerc să mă recuperez și să încep un ciclu de pregătire care se termină cu o formă bună pentru campionatul mondial de judo din Cancun, în Mexic, 15-22 octombrie.
Vreau să te întreb dacă nu ai fi fost jandarm, dacă atunci, în 2006, nu ai fi ajuns să te încadrezi la Inspectoratul Județean de Jandarm Cluj, ce crezi că ai fi făcut? Iar o să spun un lucru în premieră. Înainte să mă încadrez în această instituție, am fost în cadrul unei firme, făcut transport de valori și am alimentat bancomate ca tehnician și am reparat bancomate, ATM-uri de bancă. Mi-a plăcut foarte mult. Lucrai toată ziua cu bani? Toată ziua lucram cu bani. Am văzut... Nu-i prețuiam ca... Am prins banii aceia mari. Bancnotele acelea mai masive. Bancnotele acelea mari, da. Pentru mine nu aveau valoare. Pentru mine erau simple sigilii. Eram foarte conștient de riscul la care mă expuneam. Mai ales că trebuia să repar anumite ATM-uri în niște locații nu tocmai propice securității. La Dej, de exemplu, un ATM era într-un restaurant. În sfârșit. Dar te adaptezi și mergi înainte. Mi-a plăcut foarte mult să învăț să alimentez. La început a fost mai ușor. Și mai ușor sau mai greu? Mai ușor a fost să le alimentez cu valori, după care să le repar. Care a fost cea mai mare sumă de bani pe care ai văzut-o? Sau nu știai, sumele pe care le transporti? Eu mă gândesc că exista un raport de gestiune. Da, se știa sumele pe care le transport. Milioane de euro. Wow! Da. Ce înseamnă acum pentru tine banii? Interesantă întrebare. Știi cum valorific eu acum banii? Ce poți să faci cu ei? Și ce poți? Eu ofer foarte mult celor din jurul meu, fără să am așteptări și fără să îi fac să se simtă datori față de mine. Indiferent că dau un tricou, o bluză de training, o diplomă, o plachetă, banii au valoare pentru a putea trăi, pentru a putea avea, nu știu, să ne îmbrăcăm, dar lucrurile astea trec. Nu le simt ca o valoare foarte, foarte mare. Sunt lucruri trecătoare. Azi le ai, mâine nu le mai ai. Într-o carieră sau într-o viață, cu ce rămâi? Cu tot ceea ce faci și rămân în spate și cum te privește lumea. Ce oferi, ce... Nu, apropo de bani, sunt la ediția numărul 11 a evenimentului Poți fi și tu campion și sunt ediții la care nu am toate costurile decontate și atunci trebuie să suplimentez eu. Dar nu sunt supărat, sunt foarte mulțumit că organizez totul după ideile mele. Fac un anumit standard și nu te abazi de la el. Și nu mă abaz, pentru că țin foarte mult la sonorizare, țin foarte mult la invitații, țin foarte mult la cum este îmbrăcat evenimentul, să-i dau o clasă. Banii vin și se duc. Fără ei, într-adevăr, nu putem exista, nu putem trăi. Dar nu-ți dau valoare ca om. Nu-ți dau. Îți dau existență și îți dau o valoare materială în momentul în care îți cumperi un lucru mai scump decât al colegului, decât al celui de lângă tine. Dar acel lucru se pierde la un moment dat. Dacă ai valoare ca om și tot ceea ce faci, investești și dai celor din jur, lucrurile rămân pe termen lung. Mai avem, mi-arată colegul meu, că mai avem 2 minute din emisiune. Drept urmare, nici întrebările nu sunt multe, nu mai sunt multe. Ce vei face după ce vei absolvi facultatea? Te lași de jandarmerie? Mergi să profesezi în noua profesie? Sau nu ți-ai făcut încă planuri? Nu mi-am făcut încă planuri. Momentan fac ceea ce îmi place, dar sunt ferm convins că lucrurile se vor așeza și voi profesa și pe această... și în acest domeniu. Nu știu când, sunt deschis, sunt încă tânăr, mă consider tânăr, încerc să asimilez cât mai multe informații pe care să le pun în practică. Nu știu, lucrurile se așează în timp, dar trebuie să
trebuie să performăm și să progresăm. Ce sfat îi dai fiului tău, sfat pe care speri în sinea ta că îl va urma și atunci când va fi el adult? Mai multe sfaturi aș da. Atunci fă un top 3. În top 3. Învață să te cunoști pe tine ca să poți evolua. Progresează în orice ceea ce faci și dă valoare ție. Și noi toți din jur, în primul rând, evoluează el ca om, are valoare, progresează și în felul acesta domeniul pe care merge este bun. Pot să dau sfaturi. Fiului tău cred că poți să-i dai sfaturi. Pot să-i spun prin ceea ce am trecut eu și să... I-am spus că tot ceea ce fac eu este un cadou pentru el. Anumite sfaturi din arbitraj, din viață, din sport, dar încerc să îl pregătesc pe el pentru un drum, să poată să meargă singur pe acel drum și să aibă un bagaj de cunoștințe. Și ultima provocare, pentru că ne presează timpul, astăzi când ai plecat de acasă, nu știu dacă era soția ta sau nu, sau când v-ați despărțit azi dimineață, ce nu-i, ai fi vrut să-i spui și poate nu i-ai spus, să-i spui acum, că sigur ne vede. Sigur ne vede, mi-a urat succes. Vreau să-i spun că îi mulțumesc pentru tot ceea ce a făcut de la început. Fără ea nu reușeam, pentru că sunt momente grele în care era unui sportiv. Te iubesc foarte mult, mulțumesc că ești alături de mine, simt că progresez cu voi și tot ceea ce am realizat faceți parte voi din tot ceea ce am realizat eu. Fără voi nu am reușit și fără cei din jurul meu niciodată nu voi reuși. Adrian Petre, mulțumim tare mult. Noi te mai așteptăm și cu alte ocazii în emisiunile noastre. Doamnelor și domnilor, mulțumim pentru atenția acordată. Iubim apa.